Bună, dragilor! Grupul HD Satelit trece la Next Level și devine privat începând din 21 decembrie 2024. Asta înseamnă că dacă nu ești deja aici, ratezi toată distracția. Dar voi, cei din interior, sunteți deja în clubul VIP. De ce facem asta? Ei bine, scăpăm de spam. Gata cu postările dubioase de la outsideri. Confidențialitate sporită. Ce se întâmplă în grup rămâne între membrii grupului. O gașcă mai unită. Prieteni noi cu aceleași pasiuni. Un grup mai focusat înseamnă șanse mai mari să găsești oameni ca tine, cu aceleași interese și întrebări. Deci spunem stop celor care doar vizitează grupul, întreabă ceva să-și rezolve problema și dispar fără să contribuie vreodată la rândul lor. Ne bucurăm că i-am ajutat, dar încercăm ca grupul HD Satelit să fie despre comunitate, nu doar despre take and go. Vă mulțumim!